Dimineața s-a dovedit a fi minunată. După 2 săptămâni de ploi torențiale, în sfârșit, soarele a ieșit. Ceasul nu arăta încă 6, când razele jucăușe au pătruns în dormitor prin perdelele trase neglijent. Ecaterinei îi plăcea să mai rămână puțin în pat, așa că s-a întors pe partea cealaltă. Dar razele solare au sărit pe suprafața oglindită a unui vechi toalet, care se afla chiar în fața patului, și fără nicio jenă au început să-i lumineze ochii. Mormăind, cum vă este rușine? Ecaterina a ieșit cu reluctanță de sub plapumă, iar pe partea cealaltă s-a simțit o mișcare însoțită de murmurele nemulțumite ale soțului. Ecaterina, de ce te-ai ridicat? E încă foarte devreme. Mai stai puțin. Dar dorința de a dormi dispăruse deja. Andrei, tu dormi, iar eu mă duc în bucătărie să pregătesc ceva pentru micul dejun. De sub plapumă a apărut o mână masculină, iar murmurele s-au transformat în miorlăitul unui pisoi sătul. Albinuța mea, muncitoare, măcar duminica să te odihnești. Femeia a exclamat cu uimire. Și am uitat că astăzi este duminică. De îndată ce mă duc în vacanță, zilele încep să se amestece. Asta se întâmplă pentru că vrei să faci toate treburile dintr-o dată. Nu poți trăi așa, Ecaterina. Trebuie să te mai și răsfeți. Dar, deoarece uiți această regulă, sunt gata să ți-o reamintesc în toate detaliile. Ecaterina Lascova a respins mâna soțului. Andrei, oprește-te. Să lăsăm joaca pe mai târziu. Până nu ne arde soarele prea tare, mă duc să verific ce se întâmplă în grădină. Poate că voi smulge puțin iarbă. Idee proastă. După atâtea ploi, acolo este acum un adevărat nămol. De sub plapumă a ieșit o față somnoroasă a capului familiei. Andrei Victorovici a început să cânte cu entuziasm Albinuța, zbur, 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 nu merg la grădiniță, Albinuța, zbur, zbur, zbur. Și mai departe nu mă amintesc. Dar această melodie este despre tine. Ecaterina a glumit, dându-i o palmă ușoară pe nas. Te-a învățat Maria. Un zâmbet mulțumit s-a răspândit pe fața bărbatului. Aha, a noastră Maria este atât de insistentă. Dacă își pune ceva în cap, nu te poți dezbăra de ea. M-a învățat toată seara trecută să cânt această melodie prostească. Și am visat toată noaptea la albine. Una era atât de răutăcioasă și cu fața de babă. Zbura deasupra mea, zumzăind, că voi atrage cornițele mele la voi. Ecaterina a râs. Andrei, ești un visător incurabil. Să o vezi pe Grașova în rolul unei albine, asta poate să-ți vină doar ție în vis. Bine, mă duc, cât timp copiii dorm, voi lucra puțin. Cu o speranță evidentă de a fi refuzat, bărbatul a întrebat, poate să te ajut? Ecaterina Alexandrovna a zâmbit cu bunătate. Nu trebuie, mă descurc singură. Doar mă vei deranja. Odihnește-te, căci trebuie să pleci în curând. Andrei s-a băgat din nou sub plapumă. Da, trebuie să plec miercuri. Ecaterina s-a îndreptat spre uși, dar soțul a vorbit din nou. Ascultă, Ecaterina, m-a lovit acum o idee genială. Ce părere ai despre un picnic în mijlocul naturii? Un zâmbet misterios s-a așezat pe fața femeii. Îmi place, pozitiv. Mulțumesc că mi-ai dat o idee bună. Voi pregăti ceva neobișnuit, iar apoi vom sta toți împreună în foișor. Cred că copiii vor fi încântați. Bărbatul a obiectat, în foișor este plictisitor. Și nu vreau ca Grașova să ne vadă. Are un ochi rău. Mai bine mergem la râu, găsim un loc retras, întindem o pătură. Sunt sigur că Roma și Maria vor fi încântați. La prânz, soarele va elimina toate urmele ploilor. Femeia a suspinat expresiv. Bine, m-ai convins. De mult timp nu am petrecut timp cu toată familia. Mergând pe vârfuri, Ecaterina a ieșit pe ușă. Pe drumul spre bucătărie, a aruncat o privire în camera copiilor, unde fiul și fiica dormeau dulce. A pus ceainicul pe aragaz și s-a gândit pentru o clipă. I-a venit în minte cum, acum 5 ani, au petrecut o zi întreagă pe malul râului. Atunci, romanul lor abia începea, iar fiecare întâlnire descoperea ceva nou. Atunci era o vreme foarte caldă, iar deja la mijlocul lunii iunie, apa din râu se încălzise până la temperatura laptelui proaspăt. Ecaterina s-a jucat mult în apă puțin adâncă, iar când a ieșit pe mal și a început să-și stoarcă părul, Andrei a apucat un băț care zăcea aproape și a început să deseneze linii pe nisip. La început, aceste linii, semicercuri și dungi păreau un set haotic de figuri geometrice. Dar, odată ce Andrei a tras câteva linii de legătură, liniile haotice s-au transformat într-un portret feminin. Ecaterina a fost încântată. Wow! Ca un adevărat artist!
Andrei a fost mulțumit de laude. Ecaterina, te-am desenat pe tine. Tânăra femeie a privit portretul ei pe nisip pentru o vreme, apoi a spus: E totul bine. Și asemănarea există. Doar că arăt prea tristă. Mai bine mă desenează fericită. Andrei, râzând, a promis: cu siguranță îți voi îndeplini comanda, dar doar data viitoare. Ea a întrebat: de ce nu astăzi? El a răspuns, de asemenea zâmbind: pentru astăzi mi-am consumat tot potențialul. Mă tem că a doua oară nu va ieși atât de bine. Eu nu sunt artist, ci doar un amator autodidact. Dar, în curând, evenimentele au făcut ca perechea îndrăgostită să amâne plimbarea la râu pentru o perioadă nedeterminată. Doar uneori, femeia îi reamintea soțului: Andrei, nu ți-ai îndeplinit promisiunea. Deoarece majoritatea bărbaților nu rețin în minte distracțiile romantice din trecut, Andrei Victorovici se concentra de fiecare dată, frunzărind fruntea. Ecaterina, te rog, reamintește-mi ce am promis și nu am îndeplinit? Lemnele par să fi fost tăiate pentru un an înainte. Am reparat ușa din seră. Am reparat o gaură pe acoperișul băii. Ce altceva? Confuzia soțului o stimula și mai mult pe Ecaterina, dar ea nu a chinuit mult timp persoana iubită. Relaxează-te, Andrei. Nu este vorba despre baie și lemne. Pur și simplu am vrut să-ți reamintesc despre promisiunea ta de a-mi desena portretul pe nisip. După asta, de obicei râdeau împreună de gluma reușită a femeii. În general, în acești 5 ani și puțin, viața Ecaterinei a fost plină de evenimente fericite. Și toate acestea se datorează soțului grijuliu. Andrei se străduia să o protejeze pe femeia iubită de tot ce ar putea provoca măcar o umbră de tristețe. Pe aragaz, ceainicul a început să șuieră, iar femeia, respirând adânc, a umplut o ceașcă cu băutură aromată. După un mic dejun ușor, totuși a decis să verifice starea grădinii, dar nu a reușit să iasă pe ușă, că telefonul mobil a sunat. Femeia, în grabă, a uitat să ia cu ea dispozitivul de comunicare, a alergat înapoi în casă, plângându-se pe jumătate. Doamne, cui am trebuit așa de vreme? Soțul a setat un ton de apel destul de strident pe telefonul ei, iar femeia se temea că sunetele puternice îi vor trezi pe copii. Apucând mobilul, a ieșit pe ușă. Dar, deoarece gadgetul continua să emită melodii insistent, a fost nevoită să caute adăpost în foișor. Numărul era necunoscut. Apăsând butonul verde, femeia a spus destul de neprietenoasă: alo. Din telefon s-a auzit o voce pe care ar fi putut-o recunoaște dintr-o mie de voci diferite. Ecaterina, eu sunt Miron. O tremurare nervoasă a trecut prin corpul femeii, iar inima a început să bată puternic în piept. Te-am recunoscut. De ce mă suni? Probabil nu pentru a-mi dori o dimineață bună? În receptor s-au auzit niște zgomote puternice, apoi aceste sunete s-au oprit. Miron a început să se scuze stângaci. Scuză-mă, Ecaterina, mi-a ieșit complet din cap că, conform regulilor etichetei, trebuie mai întâi să ne salutăm cu bună sau bună dimineața. Alege ce preferi. Femeia a observat cu sarcasm. Da, este surprinzător să aud asta de la tine. Ce s-a întâmplat în viața ta, de ai ajuns să suni o țărancă proastă? Căci exact așa m-ai numit cândva. Răspunsul abonatului a fost precedat de o serie întreagă de zgomote. Ecaterina, de ce ești așa? A trecut atât de mult timp, ar fi trebuit să uiți unele momente neplăcute. Ecaterina l-a întrerupt pe interlocutor. Cum ai aflat numărul meu? S-a auzit un râs mulțumit. Nu o să crezi, dar s-a întâmplat complet întâmplător. La piață, am întâlnit sora bunicii tale, Eugenia Mitrofanovna, și mi-a dat numărul tău de telefon. Tremurul s-a transformat în furnicături. De fapt, cea mai mare parte a acestor insecte invizibile s-a concentrat pe cap, iar femeia a simțit clar cum îi tremură părul. A strigat de spaimă. Cum ai putut să o vezi pe baba Eugenia, dacă a murit acum mai bine de un an? Din nou s-a auzit râsul. Așa că nu ți-am spus că am întâlnit-o ieri. Nu pot da date exacte, dar a fost undeva în octombrie sau noiembrie. Apropo, ea m-a recunoscut prima, deși ne-am văzut doar o dată. Am discutat puțin, mi-a povestit despre viața ta. Recunosc, mă bucur că ți-a mers bine. Miron a tăcut, iar Ecaterina s-a gândit chiar că conversația s-a întrerupt din cauza problemelor de conexiune, dar a urmat un suspin, iar apoi vocea bâlândă a vechiului cunoscut. Ecaterina, probabil înțelegi că apelul meu este motivat de o cauză serioasă? Nu, încă nu înțeleg. Și ce urmează? La telefon nu pot spune totul. Trebuie să ne întâlnim. În sufletul femeii s-a ridicat un sentiment de demnitate feminină.
Pronunțând fiecare cuvânt, a întrebat. Nu am nicio dorință să mă întâlnesc cu tine. Spune-mi ce vrei. Miron a început să explice în grabă. Ecaterina, nu închide. M-am exprimat nefericit. Dă-n adresa ta și voi veni eu. Înțelegi, este o chestiune de viață și de moarte. În vocea fostului iubit era ceva care a făcut-o pe Ecaterina să cedeze cererii lui. Nu, Miron. Nu trebuie să vii la mine. Odată mi-ai distrus viața și nu vreau să repet asta. Sunt de acord să ne întâlnim pe un teren neutru. Vechiul cunoscut a început să-i mulțumească Ecaterinei, dar în cuvintele lui nu era sinceritate. Femeia simțea instinctiv că întâlnirea la care a fost de acord nu îi promite nimic bun. Dar a fost deja prea târziu să se răzgândească și nici nu era convenabil să-și schimbe decizia la doar un minut după. Soarta a fost zgârcită atunci când a împărțit bucuriile între cei care s-au născut în ajunul anului nou, poate că, la acel moment, soarta avea resursele epuizate de generozitate, așa că fetița nou-născută, pe care a adus-o pe lume o persoană nu foarte tânără, aproape că nu a primit nimic. Această persoană, pe nume Ludmila Istomina, aflându-se în ultima lună de sarcină, a decis să facă o excursie înainte de anul nou. Femeia a dus, cu alte cuvinte, un stil de viață nu foarte corect, adică prefera distracția muncii productive. În acea zi, la sfârșitul lunii decembrie, a mers în vizită. Ludmila spera să rămână la un cunoscut timp de o săptămână sau două, iar faptul că se afla într-o situație delicată nu o deranja. Cu alte cuvinte, se comporta cu indiferență față de sarcină și soarta viitorului copil. Până la destinație, Ludmila a ajuns cu bine, dar abia a ieșit din autobuz când au început contracțiile. Oameni binevoitori s-au grăbit să ajute. Doamnă, ce aveți? Vă simțiți rău? Chinuindu-se de durere, Ludmila a spus, ce inimă! Nașterea am! Credeam că măcar voi întâlni anul nou ca lumea, dar iată că am o neșansă. Nu mai devreme și nu mai târziu, ci exact de anul nou am născut. Viitoarea mamă se plângea cu voce tare, iar ajutoarele voluntare s-au grăbit să cheme o ambulanță. Femeia a fost dusă la spitalul din orașul în care visa să petreacă sărbătorile. La o oră după, Ludmila a născut cu bine o fetiță. Doctorița care a asistat la naștere nu ducea lipsă de umor. Vorbind cu noua mamă, a spus vesel. Oh, ce micuț avem! De ce, mamă, ai înfometat copilul? Judecând după toate semnele, fetița este la termen, dar nu cântărește nici măcar 2,5 kg. Ludmilei nu i-a plăcut comentariul doctoriței și a răspuns brutal. Atunci luați-vă acest micuț. Nu am nevoie de acest copil. Mă plimb pe la alții. Doctorița a interpretat afirmația mamei ca o manifestare a sindromului postnatal. Uneori, mamele care nasc au crize nervoase. Medicii au încercat să o liniștească pe femeie. Trebuie să te recuperezi puțin. Nașterea este o încercare grea pentru orice femeie. Odihnește-te puțin și în capul tău vor veni gânduri luminoase. Căci, după cum se poate judeca din anamneza ta, acestea sunt primele tale nașteri reușite? Până acum ai avut întreruperi în stadii incipient? Ludmila a murmurat nemulțumită. Ce importanță are ce am avut? Cândva mi-am dorit un copil, dar apoi nu am mai vrut. Doctorița s-a uitat cu bâlândețe la nefericita. Copiii oferă putere și pot schimba viețile în bine. Crede-mă, mâine vei privi viața cu totul altfel. Căci acum depinde de tine viața acestui mic omuleț. Dar speranțele bunului doctor nu s-au împlinit. Spre dimineață, mama care a născut a fugit din secție. Pentru un oraș mic, aceasta a fost o întâmplare extraordinară. Administrația spitalului a informat imediat despre incident la Sănătatea Publică. De acolo a venit un ordin corespunzător, iar căutările au fost preluate de lucrătorii secției locale de poliție. Aceștia au găsit-o pe noua mamă într-una dintre colibe. Femeia era deja destul de beată, dar pe fața ei strălucea un zâmbet fericit, căci visul ei s-a împlinit. Întâmpina sărbătoarea în compania unor oameni asemănători. Când a fost scoasă de polițiști, ea se zbătea și striga. Fetița plângea, se văita, când a fost arestată de polițiști. Evenimentele ulterioare s-au desfășurat cu o viteză fulgerătoare. Mama neglijentă a fost dusă la secție, unde a fost întocmit un proces verbal. Dar Ludmilei nu-i mai păsa de nimic. Cânta melodii de mahala și înjura mama ei prea corectă. Cineva dintre cei care păzeau ordinea a întrebat cu neîncredere. Poate să anunțăm rudele? Uite, ea își pomenește mama. Ludmila a râs. Să-i dați vestea mamei mele. Ea a împlinit visul. A devenit bunică. În acele vremuri, comunicația mobilă abia începea să se dezvolte în spațiul post-sovietic. Dar,
Deoarece în pașaportul mamei neglijente era trecută adresa de înregistrare, angajații poliției au reușit fără dificultate, prin colegii din orașul vecin, să stabilească contactul cu ruda femeii bețive. Când ofițerul de poliție a apărut la ușa Olgăi Mitrofanovna și a declarat: "Fiica ta Ludmila a făcut din nou o prostie", femeia s-a bucurat chiar. "S-a găsit fiica mea." "Și unde este?" "M-am gândit la tot felul de lucruri. Aproape jumătate de an nu am avut vești de la Ludmila." Ofițerul a privit-o lung pe gospodină. Nu te bucura degeaba, Olga Mitrofanovna. Ludmila ta se află în prezent în arestul dintr-un oraș vecin. Și de data aceasta a depășit-o pe ea însăși. A făcut o astfel de nebunie. Cea mai mare parte a textului a trecut pe lângă urechile femeii în vârstă, ea era îngrijorată de altceva. Apucându-se de inimă, s-a uitat implorător la ofițerul de poliție. "Constantin Vicnet, spune-mi, ce se întâmplă cu fiica mea?" Ofițerul a zâmbit din nou. "Da, se pare că Ludmila ta este vie și sănătoasă. Chiar a născut o fetiță noaptea trecută, dar a fugit imediat din spital. Aproape pe urmele proaspete, angajații departamentului au găsit-o, dar ea era deja beată, așa că nu au reușit să discute cu ea." Din gura femeii uimită a ieșit: "O, Doamne, pentru ce păcate am așa ceva? În cine a crescut fiica mea atât de neglijentă?" Femeia a suspinat, iar ofițerul a exprimat compasiunea sa: "Mitrofanovna, fiecare dintre noi are crucea sa și va trebui să o poarte până la sfârșitul zilelor sale. De ce am venit la tine? Trebuie să am grijă de fetița lui Ludmila. Până la urmă, ea este nepoata ta." În acele vremuri confuze, familiile fără copii luau cu plăcere copiii abandonați. De fapt, doritorii de a lua un nou născut erau atât de mulți, încât funcționau diferite scheme de corupție. Olga Mitrofanovna știa bine despre aceste particularități, deoarece a lucrat în sistemul educațional timp de 10 de ani. Dar, în ciuda tuturor eforturilor, nu a reușit să o transforme pe fiica ei într-o persoană responsabilă. Până în clasa a 5-a, Ludmila era mai tăcută decât apa, dar apoi parcă demonii s-au sălășluit în ea. A fugit de 2 ori de acasă, dar de fiecare dată a fost adusă înapoi. Apoi, pentru o vreme, fata s-a liniștit, dar, se pare, dorința de a fi vagabondă a trecut într-o formă latentă, adică ascunsă. Terminând cu greu liceul, Ludmila a dispărut din casa părintească, luând cu ea cerceii de aur și lanțul mamei. De fapt, de data aceasta, fugarul a lăsat un bilet: "Vreau să cunosc viața adevărată. Nu mă căutați." Fata neglijentă a apărut din nou după 1 an și jumătate. A venit împreună cu un tânăr elegant într-o mașină frumoasă și, într-un mod obraznic, l-a prezentat. "Mami, acesta este prietenul meu." Nici numele, nici prenumele tânărului nu le-a spus. Apariția Ludmilei a provocat agitație printre vecini. Pe lângă faptele cunoscute, zvonurile populare au adăugat și detalii inexistente. "Ai văzut? Fiica fostei directoare de școală se mărită cu fiul unui nou rus. Băiatul este tot dintr-o poveste, iar mașina lui este ca în filme." Această veste uluitoare a zburat prin tot satul. Ludmila, făcându-se remarcată în fața concetățenilor timp de 2 zile, a dispărut din nou în direcții necunoscute. Nu s-a mai auzit nimic despre ea timp de 3 ani. Olga Mitrofanovna a făcut cercetări despre fiica ei la cunoscut și la sora ei, care locuia în centrul regional, dar nu a reușit să afle nimic concret. Doar sora a spus odată că a văzut-o pe nepoată la gară, în compania unor fete cu comportament dubios. Olga Mitrofanovna a negat imediat presupunerile rudelor că Ludmila a căzut complet. "Eugenia, ți s-a părut, Ludmila, deși este neastâmpărată, dar are mintea la locul ei." Și s-a dovedit că mama s-a înșelat profund în toate aceste ani. După plecarea ofițerului de poliție, Olga Mitrofanovna a aruncat în geantă portofelul și pașaportul și a alergat spre stația de autobuz. A fost adesea în orașul vecin din motive de serviciu, așa că se descurca bine acolo. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să meargă la secția de poliție pentru a-și elibera fiica din detenție. Cu mare dificultate și nu fără ajutorul unui cunoscut influent, a reușit să rezolve situația neplăcută. Ludmilei a trebuit să se întoarcă în spital, unde o aștepta fetița ei. Ca să nu facă vreo altă prostie, Olga Mitrofanovna a fost nevoită să rămână în orașul vecin. După o săptămână, a luat-o pe fiica ei cu nepoata din spital. Credea că maternitatea va fi un stimulent puternic pentru viața Ludmilei și o va îndemna pe calea corectării. Ludmila a jucat cu sârguință rolul unei mame grijuli timp de mai bine de o lună. Gătea pentru fetiță, ieșea în fiecare zi cu căruciorul prin sat. Olga Mitrofanovna chiar a reproșat surorii: "Ai spus tot felul de lucruri despre Ludmila, iar ea s-a dovedit a fi o mamă bună, are grijă de Ecaterina,
îi cântă cântece de leagăn. Eugenia Mitrofanovna a suspinat semnificativ. Olga, te înșeri cu iluziile tale. Ești o persoană educată și ar trebui să înțelegi că genele nu pot fi ignorate. Tatăl Ludmilei a fost un adevărat aventurier. Te-a abandonat cu copilul și nici măcar nu ți-a spus la revedere. Ludmila a moștenit totul de la el. Și la chip, și la caracter. Ar fi trebuit să o ții pe fiica ta în mănuși de la naștere, dar tu ai cedat în tot. De aici și rezultatul educației tale dăunătoare. Nu va avea niciun folos. Se va răzvrăti cu siguranță. Cuvintele surorii s-au dovedit a fi profetice. Într-o dimineață, Olga Mitrofanovna s-a trezit auzind-o pe micuța Ecaterina strigând tare. Femeia a alergat în camera alăturată, dar nu și-a găsit fiica acolo. Numai pe noptieră, lângă pătuțul fetiței, se afla un bilet alb. Mamă, îmi pare rău, dar nu mai pot. A fi mamă nu este vocația mea. Acest bilet a fost ultimul mesaj. Ludmila a dispărut pentru mult timp. Ea nu a scris și nu a sunat. Chiar și omniprezenta Eugenia Mitrofanovna nu a reușit să afle unde se află nepoata ei. Câțiva ani au fost desfășurate căutări pentru tânăra femeie, iar apoi a fost declarată oficial dispărută. Surorile Istomina au încercat cu sârguință să o protejeze pe Ecaterina de tot felul de zvonuri. Pentru a evita influențele negative asupra fetiței, Olga Mitrofanovna, la sfatul surorii, s-a mutat din centrul raional într-un sat mic, unde cândva au crescut împreună cu sora ei. Olga, tu ești deja la pensie și ai nevoie de un mediu liniștit. Îți vei lua câteva găini, vei planta legume. Vei avea cu ce să te ocupi și va fi bine pentru Ecaterina. Altfel, ea este foarte slabă și palidă, ca o ciupercă. Te voi ajuta cu ce pot. Olga Mitrofanovna a reflectat mult și a decis că sora ei are dreptate. După ce a eliberat apartamentul de serviciu, femeia s-a mutat împreună cu nepoata în cuibul de familie. Olga Mitrofanovna nu a reușit să se dezobișnuiască de viața de la țară și, în primele luni după mutare, a reușit să-și organizeze o viață modestă într-o casă veche, dar foarte solidă, construită de tatăl lor cu Eugenia. Secretele de familie erau necunoscute pentru Ecaterina. Ea s-a obișnuit încă din copilărie cu prezența constantă a bunicii Olga, iar în zilele de sărbătoare, bunica Eugenia venea la ea. Fetița avea vreo 5 ani când a ajuns pentru prima dată într-un oraș mare. Eugenia Mitrofanovna le-a invitat la ea, promițându-le nepoatei sale o mulțime de distracții. Ecaterina, tu nu ai văzut minuni adevărate în satul tău. Vino, bunica Eugenia îți va arăta lucruri pe care nu le vei uita niciodată. Și într-adevăr, acele câteva zile au rămas în memoria fetiței pentru tot restul vieții. Bunica Eugenia a dus-o pe Ecaterina la circ și la grădina zoologică, apoi au mers împreună la magazine și au ales haine frumoase pentru ea. Ecaterina era atât de entuziasmată încât nu putea vorbi sau respira liniștită. Dar concluzia principală a călătoriei a fost conștientizarea clară că viața în oraș este mult mai plăcută și interesantă. Fetița le-a asigurat pe bunici. Când voi crește, voi locui cu siguranță în oraș. Surorile au râs atunci de afirmația fetiței. Bunica Eugenia a început să o întrebe pe fetiță. Pentru a trăi în oraș, trebuie să ai un apartament și un loc de muncă bun. Fetița avea un răspuns pregătit și pentru asta. Mai întâi voi intra la facultate, iar apoi voi găsi un loc de muncă unde plătesc mulți bani. Această afirmație a fost primită cu râs de surori, deoarece toți copiii mici visează, dar dorințele copilărești se împlinesc foarte rar în forma lor inițială. Dar Ecaterina Istomina a mers cu o perseverență de invidiat spre scopul ei. Până în clasa a 5-a, a învățat numai cu note de 10, apoi rezultatele au scăzut puțin, dar totuși fetița era considerată una dintre cele mai bune eleve nu doar din clasa ei, ci și din întreaga școală. Pe undeva, în clasa a 9-a, Ecaterina s-a decis asupra alegerii profesiei. Prima persoană căreia i-a încredințat acest lucru a fost bunica Olga. Bunico, vrei să-ți dezvălui un secret foarte important? Dar nu râde. Olga Mitrofanovna a încercat să păstreze o expresie serioasă pe față. Dacă secretul este important, nu voi râde. Promit. Fetița a respirat adânc. Voi fi învățătoare, ca tine. Privirea femeii în vârstă s-a umplut de lacrimi, dar ea nu le-a șters, ci și-a strâns nepoata la piept. Ești o fetiță deșteaptă. A învăța copiii este o activitate nobilă și mă bucur că ai ales această profesie. Ecaterina a trecut cu succes toate testele, iar numele ei a apărut pe listele fericiților admiși la format de învățământ bugetar. Dar la începutul lunii septembrie, când deja au început cursurile la facultate, fata a fost chemată la decanat și i s-a comunicat. Ne pare foarte rău, Estomina, dar a apărut o neînțelegere cu tine.
Nu ai reușit să obții suficiente puncte pentru buget. Ieri am verificat totul, dar rezultatele nu se potrivesc. Ecaterina a vrut să plângă de supărare chiar în birou, dar reprezentanții conducerii, erau 3 la număr, au început să o consoleze în cor. Fetiță, nu trebuie să plângi, căci nu ai pierdut nimic și poți studia pe plată. La început, Ecaterina s-a bucurat că situația ei s-a rezolvat atât de favorabil, dar când a aflat cât va trebui să plătească doar pentru un singur semestru, disperarea a crescut din nou în sufletul ei. Copăleșită de emoții, ea a strigat: "Eu sunt orfană! Nu am pe nimeni în afară de bunica, iar ea are doar o pensie." La acest strigăt al sufletului ei, i s-a răspuns cu severitate: "Dacă ai bunica, atunci nu mai ești orfană. Și, în general, avem condiții egale pentru toți." Ecaterina a plâns puțin în parcul de lângă facultate, apoi a alergat să ceară sfatul bunicii Eugenia. Încă mai avea speranța că aceasta va găsi o soluție, căci așa a fost întotdeauna. Dacă Eugenia Mitrofanovna se apuca de o problemă, aceasta se rezolva cu succes pentru partea slabă. Dar Ruda, ascultând povestea fetiței plângând, a spus: "Nu ești prima, Ecaterina, și cu siguranță nu vei fi ultima. Cunosc această situație și cu o încredere de 90% pot spune că te-au păcălit sau te-au dat la o parte. Alege ce îți place mai mult. Se pare că trebuia să fie promovat un copil din elita societății în facultate, iar tu ai fost aleasă ca victimă. Ce contează? O fetiță din provincie. Nu este necesar ca astfel de copii să studieze la o facultate bună, pentru ei este suficient un colegiu." Răspunsul bunicii Eugenia a provocat și mai multă disperare în fata. Cu o voce căzută, ea a întrebat: "Bunico, nu se poate face nimic? Trebuie să existe justiție în lume." Ruda a suspinat cu un sentiment: "Uită de justiție, draga mea, aceasta nu mai există în această lume. Adevărul este de partea celor care au bani și relații." Ecaterina a strigat: "Și eu ce să fac? Căci eu și bunica nu avem nici bani, nici relații." Bunica Eugenia s-a uitat la nepoată. "Nu striga, trebuie să ne gândim. Astfel de probleme serioase nu se rezolvă într-un minut. Un singur lucru pot să-ți spun imediat, mai bine zis să-ți cer. Până atunci, nu-i spune nimic Olgăi. Ai înțeles?" Ecaterina a dat din cap afirmativ, iar Ruda a adăugat: "Olga, deși mai tânără decât mine, are o inimă de piatră. Să creadă că tu studiezi liniștită, iar noi cu siguranță vom găsi o soluție." Încrederea Eugeniei Mitrofanovna a liniștit-o puțin pe fată. Ea a luat documentele de la facultate, deoarece învățământul plătit rămânea pentru ea dincolo de posibilități. Câteva zile, Ecaterina a fost într-o stare de incertitudine, neștiind ce să facă. Dar Eugenia Mitrofanovna, așa cum promisese, a găsit cea mai optimă soluție pentru situație. "Ecaterina, într-o casă foarte bogată se caută o muncitoare corespunzătoare." Fata s-a animat. "Sunt de acord. Ce trebuie să fac?" Femeia în vârstă a privit în jos. Pentru o tânără, munca nu este foarte plăcută, dar în lipsa altor opțiuni, va fi suficientă. Mai ales că doamna Litvinova, această stăpână a conacului, unde, în cazul în care ești de acord, vei menține ordinea și curățenia, a promis o plată bună. De la tine se cere doar să fii politicos, executiv și cinstit, iar aceste calități nu îți lipsesc." Ecaterina parcă nu a auzit fraza despre cerințe. Ea a întrebat cu voce joasă: "Cât mă vor plăti?" Ruda a spus suma în șoaptă, iar ochii Ecaterinei s-au lărgit de surprindere. "Chiar atât se plătește pentru spălarea podelelor?" Eugenia Mitrofanovna a simțit tonul optimist al nepoatei și a intensificat presiunea asupra fetei. "Ecaterina, da, munca într-o astfel de casă este o onoare. Imaginează-ți cum te vor privi fostele tale colege de școală când le vei spune lucrez pentru Litvinoi." Și, ca în majoritatea cazurilor, Eugenia Mitrofanovna a avut din nou dreptate cu prognoza ei. Odată, la cererea stăpânei, cu care Ecaterina a avut relații bune, chiar de la prima zi, ea a plecat cu șoferul în oraș pentru cumpărături. În centrul comercial Megapolis, Ecaterina a întâlnit întâmplător o fostă colegă de clasă. Ca de obicei, fetele au început să vorbească, iar Lica, cu o expresie acră pe față, a recunoscut: "Am picat la facultate, a trebuit să mă mulțumesc cu colegiul. Dar specializarea de croitor motorist nu mă inspiră deloc. Am vrut să renunț la studii imediat, dar tata s-a supărat pe mine. A spus că nu are de gând să țină o parazită în casa lui. Dar când mă gândesc că toată viața mea va trebui să cos halate și fețe de pernă. Pe scurt, vreau să scap de o astfel de perspectivă."
Ecaterina a simțit sincer compasiune pentru Lica și, pentru a o consola, a recunoscut: situația mea este mult mai rea decât a ta. Am avut și eu un eșec total la admitere. A trebuit să merg să lucrez în casa unei servitoare. Lucrez pentru Litvinoi. Din emoție, Lica a rămas fără suflare. La Litvinoi? Asta e grozav. Ecaterina s-a mirat. În ce constă grozăvia? Dar Litvinov sunt în topul celor mai bogați oameni din regiune, iar fiul lui studiază chiar la Londra. Desigur, în timpul lucrului în casa bogată, Ecaterina a reușit să afle câteva detalii din viața stăpânilor, dar ea nu a simțit niciodată o umilință față de ei. În plus, însă și Teresa Stanislavovna nu se lăuda cu statutul ei înalt. Îi plăcea să se ocupe de grădină și cu plăcere o ajuta pe bucătăreasă să prepare borș și clătite. Kazimir Ivanovici, în viața de zi cu zi, era de asemenea o persoană foarte modestă. Numai despre fiul Litvinovilor Ecaterina aproape nu știa nimic. A avut norocul să-l vadă când lucra în casa unuia dintre cei mai bogați oameni de 2 ani. Miron s-a săturat de viața din Londra și a decis să se distreze puțin în țară. Văzând pentru prima dată acest frumos cu ochi albaștri, fata din provincie a rămas fără cuvinte. Privirea lui Miron o fascina, iar vocea lui îi făcea inima să bată puternic. Tânărul a înțeles imediat că a lăsat o impresie puternică asupra tinerei menajere. În loc să ignore suspinul fetei, el a decis să flirteze cu ea din plictiseală. Teresa Stanislavovna a văzut totul, dar nu l-a condamnat pe fiul ei. Totuși, pentru orice eventualitate, l-a avertizat: Miron, nu te lăsa dus de val. Ecaterina este o fetiță bună, dar simplă. Nu o supăra. Fiul adult a jurat: mamă, cum ai putut să gândești așa despre mine? Eu doar îmi arăt respectul față de menajera noastră și nimic mai mult. De fapt, din exterior, totul părea destul de decent. Miron uneori o ajuta pe Ecaterina să ducă ceva, îi plăcea să o ducă la piață, iar seara, cei doi se așezau pe o bancă sub feronerie pentru a discuta. Așa a continuat timp de 2 sau 3 luni. Dar într-o zi, familia Litvinov a fost invitată la o petrecere de gală. Miron trebuia să fie prezent la eveniment, dar în ultimul moment, invocând oboseala și o stare de sănătate proastă, tânărul a refuzat. Prefer să mă odihnesc acasă. M-au săturat aceste zâmbete false, plecăciuni și aceleași laude. Mă îngreunează toată această butaforie. Părinții tânărului nu au insistat, doar Kazimir Ivanovici a murmurat nemulțumit: Miron, viața în Londra te afectează rău. Te transformi într-un liber cugetător? Tânărul nu a răspuns la observația tatălui, știind că aceasta ar putea provoca o dispută, iar el dorea ca părinții să plece cât mai repede din casă. Bucătăreasa a cerut de asemenea să plece pentru seară, așa că tinerii au rămas complet singuri în imensa casă. Miron nu a pierdut timpul și imediat i-a propus fetei: Ecaterina, lasă toate treburile. Te invit la o plimbare de seară. Ne cunoaștem de ceva vreme, dar eu nu știu aproape nimic despre tine. Ecaterina nu a văzut nimic greșit în această propunere și a spus vesel: sunt de acord să mă plimb, dar mai întâi trebuie să-mi termin treaba și să mă schimb. Aproape o oră au mers pe aleile îngrijite din jurul conacului și au discutat plăcut despre diferite subiecte. La un moment dat, Miron a apucat-o brutal pe fată și a tras-o la el. El a sărutat-o, iar Ecaterina a pierdut complet controlul asupra situației când bărbatul a șoptit: hai să mergem repede în casă. Ea a mers ascultătoare după Miron. Ulterior, Ecaterina a mers la fel de supusă după iubitul ei, când acesta dorea din nou apropierea. Noaptea, el se fura în camera ei și dispărea doar dimineața. Fata credea naiv că Miron o iubește și că va veni o zi când îi va face o propunere. Realizarea a venit după câteva luni, când Ecaterina a simțit că se întâmplă ceva neobișnuit cu ea. Dimineața o apuca greața, iar mâncarea nu îi mai intra în gât. Stăpâna a observat de asemenea schimbările externe ale tinerei menajere și a început să o întrebe: Ecaterina, ce se întâmplă cu tine? Ai o față palidă și ai slăbit mult. Dacă vrei, te pot duce la medicul meu. Ecaterina s-a temut că motivul stării ei proaste va fi descoperit. Străduindu-se să zâmbească, ea a asigurat stăpâna: nu e nevoie de medic, sunt bine, doar că în ultima vreme dorm prost și apoi umblu toată ziua ca o muscă somnoroasă. Stăpâna a privit-o atent, dar nu a mai insistat cu întrebările. Dar timpul trecea, iar burtica Ecaterinei se rotungea din ce în ce mai mult. Înțelegând că în câteva săptămâni va fi imposibil să ascundă sarcina, s-a decis să-i dezvăluie lui Miron. Tânărul a ascultat-o cu o expresie plictisită. De câteva ori a și căscat, iar apoi a râs în fața fetei. Fetiță!
Credeai că mă voi căsători cu tine? Asta e pur și simplu absurd. Cine ești tu, iar cine sunt eu? Nu, înțeleg că ai ajuns într-o situație dificilă, dar trebuia să te gândești. Astăzi există atât de multe metode care ajută la prevenirea sarcinii nedorite. Ecaterina a murmurat cu groază. Miron, am crezut că noi. El a început din nou să râdă. Nu, ești cu adevărat ruptă de realitate. Înțeleg, dacă ai fi arătat bine, dar așa, ești o șoarece cenușie. Nu ai educație. Destinul tău este să speli podele. Și ar trebui să-ți cauți un soț în satul tău. Acolo sunt călăreți și tractoristii. Miron se pregătea să iasă din bibliotecă, unde avea loc această conversație neplăcută, dar s-a oprit câteva secunde. S-a apropiat de fată și a apucat-o de gât cu o forță atât de mare încât Ecaterina a început să se zbate după aer. El a șoptit încet. Nu cumva să spui ceva mamei sau tatălui meu, altfel eu personal îți voi tăia oxigenul pentru totdeauna. Sper că m-ai înțeles? Fata tremura de frică, dar Miron a repetat cu insistență. M-ai înțeles? Nu aud răspunsul. Cu buzele tremurânde, ea a murmurat. Da, am înțeles totul. Nu voi spune nimic nimănui. Te rog, lasă-mă. În acea noapte, Ecaterina se temea să adoarmă, iar dimineața, invocând o boală bruscă a bunicii Olga, fata a părăsit cu grabă casa Litvinovilor. Se temea că, aflând despre sarcina ei, Teresa Stanislavovna îi va face o adevărată criză și apoi o va da afară cu rușine din casă. Stăpâna a avut întotdeauna o atitudine de dispreț față de căsătoriile inegale, iar de la ea se auzea adesea. Gândiți-vă, o persoană decentă, dar s-a căsătorit cu o servitoare. E greu de imaginat reacția ei dacă va afla că fiul ei a dormit cu menajera. Ecaterina a decis să nu riște și a dispărut liniștit din casa nobilă, fără să ceară socoteală. După prăbușirea tuturor speranțelor, fata nu știa unde să se ducă. A mers la bunica Eugenia și i-a povestit despre nenorocirea ei. Eugenia Mitrofanovna a suspinat mult. O, Ecaterina, ai făcut o mare neplăcere, iar noi, cu Olga, trebuie să ne ocupăm din nou de asta. Ce termen ai? Poate că mai putem face ceva? Fata a acoperit instinctiv burtica cu mâna. Nu, doar nu asta. Nu vreau să mă despart de acest copil. El este viu și deja se mișcă. Bunica Eugenia a început să plângă. Draga mea, nimeni nu te obligă să faci un păcat, dar nu poți să te întorci la Litvinoi și nici să rămâi în oraș. Trebuie să o sun pe Olga, să o pregătim. Olga Mitrofanovna nu a putut să refuze iubitei nepoate un adăpost. Deși vestea că Ecaterina a rămas însărcinată înainte de căsătorie a șocat-o profund pe femeia în vârstă, ea a spus cu umilință. Ce de Dumnezeu, trebuie să acceptăm. Nu este în puterea omului să dispună de viața altuia. Nimic, și cu astfel de dificultăți ne-am descurcat. Ne vom descurca și cu asta. Roma s-a născut în termenul stabilit de medici. La băiețelul cu ochi albaștri au venit să se uite asistentele din alte secții. Ah, ce frumos! Ecaterina îi plăcea că oamenii admiră băiețelul ei, dar încerca să nu se gândească la viitorul îndepărtat. Până când Roma era mic, ea o ajuta pe bunica cu treburile, nu refuza ca mamă singură să ajute vecinii care adesea îi cereau ajutorul pentru a lit tapetul sau a săpa grădinile. Pentru micile servicii, tânăra femeie primea o plată modestă, dar banii câștigați nu îi cheltuia, ci îi punea deoparte pentru educația fiului. Nu am reușit să învăț, așa că să aibă fiul meu o soartă mai bună. Ecaterina nu dorea ca băiatul ei să ajungă vreodată în aceeași situație în care a căzut ea din neștiință. Dar singurătatea ei nu a durat mult. Odată, întorcându-se din centrul raional, unde lucra ca îngrijitoare la grădiniță, Ecaterina a văzut un camion stând pe marginea drumului. Din cabina mașinii, șoferul i-a făcut cu mâna. Fată, nu trece pe lângă un șofer de camion aflat în dificultate. Apelul tânărului șofer a provocat un zâmbet pe fața Ecaterinei. Cum pot să te ajut? Bărbatul a spus deja serios. Am o defecțiune serioasă, iar bateria telefonului s-a descărcat. Nu pot lăsa mașina, deoarece este complet încărcată cu marfă. Trebuie să chem ajutor tehnic. Ecaterina a scos telefonul ei. Iată, ține, am o baterie plină, poți suna. Ecaterina nu a auzit despre ce vorbea bărbatul la telefon, dar conversația nu a durat mult. El i-a returnat telefonul cu cuvinte de mulțumire. Îți mulțumesc foarte mult. M-ai salvat. Fata, aruncând o frază de complezență, oamenii trebuie să se ajute, și-a continuat drumul. Aproape ajunsese la bifurcația care ducea spre sat, când a auzit în spate zgomotul unei mașini care se apropia.
În scopul siguranței personale, Ecaterina a pășit pe marginea drumului și abia apoi s-a întors. L-a văzut pe acel șofer, căruia cu 10 minute în urmă îi împrumutase telefonul. Bărbatul a sărit din mașina veche, la volanul căreia se afla un proprietar în vârstă. Fată, nu mă considera insistent, dar ceva îmi spune că întâlnirea noastră nu este întâmplătoare. Când ai mers pe drum, un glas mi-a strigat în urechi, prinde-o. Ea este soarta ta. Ecaterina a râs din toată inima. I-a plăcut explicația neobișnuită a șoferului, iar el însuși era destul de simpatic. Bine, să zicem că te cred. Și ce urmează? Ce se va întâmpla cu camionul tău? L-ai lăsat fără supraveghere. Bărbatul a zâmbit cu șiretenie. Aici te-ai înșelat. Tehnicienii au sosit imediat după apelul meu. Cât timp ei inspectează mașina mea, eu pot să mai stau puțin de vorbă cu voi. Dar am o temere că ei vor găsi rapid problema. De aceea, vă rog din timp să-mi dați numărul de telefon. Acest om a stârnit simpatie în Ecaterina. Ea i-a dictat numărul ei de telefon mobil. Bărbatul nu și-a ascuns satisfacția. A fost plăcut să ne cunoaștem. Ecaterina. Caterina. Iar eu mă numesc Andrei. Și eu, între noi fie vorba, nu sunt căsătorit. O tânără femeie a fost cuprinsă de entuziasm. Andrei, nu te gândești să-mi faci o propunere chiar aici? Pe fața lui a apărut un zâmbet. De ce nu? Eu sunt un tip cu perspective, iar salariul meu este bun. Ecaterina a declarat hotărât. Dar eu sunt o candidatură nepotrivită. Chiar dacă nu sunt căsătorită, am un fiu, are 2 ani. Sper că nu mai ai dorința de a-mi face o propunere? Tonul glumeț s-a transformat într-unul sarcastic, Caterina s-a întors și a început să plece repede. Noua cunoștință a alergat după ea. Ecaterina, așteaptă, nu fugi de mine. Dar de departe s-a auzit un semnal puternic de la un camion. Asta însemna că lui Andrei era timpul să se întoarcă. El a strigat. Ecaterina, te voi suna mâine. Sunt sigur că avem despre ce să vorbim. A doua zi, Andrei a sunat. Apoi a venit în satul lor cu o mulțime de cadouri. Cel mai surprinzător a fost că, pe lângă tort și cutii de bomboane, bărbatul a adus jucării. Micul fiu al Ecaterinei a apreciat imediat cadourile și a început să se joace cu mașinuțele. După ce Roma a testat toate vehiculele de jucărie, uitându-se la oaspete, a întrebat. E tata? Ecaterina a fost luată prin surprindere. Nu știa ce să spună și nici Oleg Mitrofanovna, care observa de la distanță această scenă emoționantă. Dar Andrei nu s-a pierdut cu firea. Recunoașterea este un mare lucru. Băiete, dă-mi 5. Andrei i-a întins băiatului mâna, iar Roma a bătut cu plăcere în ea cu palma lui. Se poate considera că alianța masculină s-a format? După aceea, bărbatul l-a luat în brațe pe copil. Noi suntem, frate Roma, din aceeași sânge. Oleg Mitrofanovna nu putea găsi cuvintele pentru a-și exprima sentimentele. Cât timp ei pregăteau cina, ea șoptea cu emoție. Ecaterina, ce bărbat deosebit! Nu-l pierde! Caterina doar zâmbea. Bunico, cât ești de naivă! Eu îl cunosc de doar 3 zile. Femeia în vârstă nu se lăsa. Și ce? Unii oameni se căsătoresc imediat după prima întâlnire. Părinții mei s-au cunoscut în timpul războiului. Au fost împreună doar 2 ore, au sărit la oficiul de stare civilă, s-au căsătorit repede, iar apoi, ca în acea melodie, a fost dat ordinul lui spre vest, iar ei în direcția opusă. Dar amândoi au supraviețuit. Poate că dragostea lor i-a salvat de moarte? Andrei a devenit un oaspete frecvent în casa istominilor. Mai târziu, el a povestit că a crescut fără părinți și că din copilărie avea 2 vise cele mai dragi, să conducă o mașină uriașă și să aibă o familie unită. Așa cum vezi, Ecaterina, cu prima parte a planului meu de viață m-am descurcat, a rămas punctul 2. Caterina a crezut în Andrei și apoi nu a regretat niciodată că și-a legat soarta de acest bărbat. Se bucura pentru nepoata ei și Oleg Mitrofanovna, căci înainte de moarte voia să fie puțin fericită. Bunica iubită a murit curând după nașterea strănepoatei sale Maria. Lazarevii vizitau adesea mormântul persoanei dragi. Soții încercau să petreacă împreună timpul liber. Ecaterina nu i-a spus imediat soțului despre conversația cu tatăl lui Roman. La început, s-a îndoit că ar trebui să-i spună despre asta. Mai târziu, în inima ei s-a strecurat teama că apariția neașteptată a lui Miron va strica viața lor de familie. În ultimul moment, a încercat să se deschidă soțului, începând conversația indirect. Andrei, trebuie să-ți spun ceva foarte important. Dar bărbatul nu i-a dat voie să spună ceea ce dorea.
El a zâmbit misterios și, cu un ton tainic, a întrebat: "Ah, vrei din nou să mă prinzi în plasă? Dar de data aceasta nu vei reuși, pentru că eu am prevăzut totul." Andrei Victorovici și-a ridicat mândru bărbia și s-a întins ca un arc. Apoi, cu un ton de comandant, a spus: "Soldatul Roma Lazarev, adu-ți albumul." Caterina a scos un râs nervos. "Andrei, ce ai de gând?" Imediat a apărut un roman cu albumul în mână. "Tată, ai spus că este o surpriză pentru mamă, iar surprizele nu se oferă așa, pur și simplu." Andrei Victorovici era evident în formă. A primit din mâinile băiatului albumul de desen. "Fiule, te înșeli. Surprizele pot aduce bucurie persoanei iubite în orice zi a săptămânii. Mama noastră a așteptat atât de mult acest moment. Cred că se va bucura de surpriza noastră comună. Ecaterina, evaluează creația noastră comună. Crede-mă, eu și Roma ne-am străduit foarte mult." Femeia a deschis albumul și a exclamat: "Dumnezeule, ce este asta?" Roman a explicat cu mândrie: "Mamă, asta ești tu. Eu și tata ne-am străduit foarte mult ca tu să fii fericită." Băiatul se uita cu speranță la mamă. Ecaterina simțea cum o înțeapă în ochi, iar în inimă a devenit atât de cald, de parcă acolo, în interiorul ei, s-ar fi aprins un mic soare. Ea l-a sărutat pe fiu, apoi l-a pupat pe obraz pe soț. "Mulțumesc, dragii mei. Ați reușit. Surpriza voastră m-a surprins." Roman a sărit de bucurie. Distracția a fost susținută de fiica mai mică a Lazarevilor, Maria. Ea sărea împreună cu fratele, cântând o melodie despre albine. "Albinuța juju-juju-juju. La școală, la grădiniță nu merg." La duetul copiilor s-a alăturat capul familiei, iar cântatul s-a transformat într-o cacofonie teribilă. Dar trioul dezordonat a stârnit emoția femeii. Ea s-a gândit: "Nu voi spune nimic lui Andrei pentru moment, nu vreau să amestec trecutul cu prezentul." Invocând afaceri urgente, Ecaterina s-a dus în oraș. Cu 2 ani în urmă, soțul îi dăduse cadou de ziua ei o mașină drăguță și foarte ascultătoare. Acest cadou a simplificat mult viața femeii, pentru că acum nu mai trebuia să alerge în fiecare zi la autobuzul de la 5:30 pentru a ajunge la muncă. Lăsând mașina în parcare, femeia s-a grăbit spre locul întâlnirii. Voia să pună rapid toate punctele pe i în acea poveste veche, care lăsase o rană nevindecată în inimă. Deși Miron insista să se întâlnească la restaurant, evident sperând că Ecaterina nu va rezista propunerii sale, Ecaterina a refuzat categoric. "Nu, Miron, mai bine ne întâlnim în parc. Acolo este o fântână în centru. Ne întâlnim lângă ea." Nu a simțit nicio emoție când mergea în oraș. Numai la intrarea în parc a simțit o mică strângere în inimă, iar în minte i-a trecut gândul: "Interesant, de ce și-a amintit Miron de existența mea după atâția ani?" Nu l-a observat imediat. Lângă fântână se adunaseră copii și adulți, iar Miron s-a pierdut printre acea aglomerație. Femeia se uita în jur, când din spate s-a auzit o voce cunoscută. "Te-ai gândit că nu voi veni la întâlnire?" Ecaterina s-a întors brusc. "Nu m-am gândit la nimic. Spune-mi, de ce m-ai chemat?" Tonul neprietenoș al femeii nu l-a deranjat pe Litvinov, el doar a zâmbit. "Credeam că te vei bucura, dar tu nici măcar nu ai spus bună." "Nu văd necesitatea salutărilor călduroase." Miron a râs. "Oh, ce ai? Văd că ai devenit curajoasă. Și arăți bine." Femeia a înfipt din nou o privire răutăcioasă în fața obraznică a fostului iubit. "Miron, nu-ți pierde timpul în zadar, nici pe al meu." Bărbatul a suspinat. "Te-am înțeles. Hai, Ecaterina, să ne așezăm undeva. Avem o discuție serioasă și lungă." În adâncul parcului, au găsit cu greu o bancă liberă. Miron s-a așezat comod, ocupând mai mult de jumătate din spațiul liber. El a eitat, se părea că îi era frică să înceapă conversația, așa că Ecaterina a întrebat: "M-ai scos din loc, iar tu taci. Ce problemă ai?" Bărbatul a dat cu palma în genunchi. "Bine, să trecem la subiectul principal. Ecaterina, ascultă-mă și încearcă să înțelegi. Nu m-aș fi îndrăznit să te contactez, dar viața m-a obligat, mai exact problemele cu urmașii." A râs neplăcut și a continuat: "Problema nu este la mine, ci la soția mea. Nu mă pricep la medicină și nici nu intenționez să mă implic în asta. Doar cred specialiștilor competenți care au spus că soția mea nu poate naște copii." Caterina a întrebat cu uimire: "Miron, eu ce legătură am?" Privirea obraznică a lui Litvinov o străpungea, dar ea nu se aștepta să audă astfel de cuvinte de la Miron. "Tu,
Ecaterina, ești regina pe tabla mea de șah. Ești pur și simplu paiul meu salvator. Deodată, el a apucat-o de mâini. Ecaterina, știu că ai născut un băiat. Acesta este fiul meu și vreau să-i fac viața mai bună. Și am tot ce-mi trebuie pentru asta. Bani, o casă mare, o poziție în societate. Ecaterina nu bănuia încă unde vrea să ajungă Miron. Sentimentele ei s-au amestecat într-o masă amorfă și cu greu a reușit să scoată. Și cum ai de gând să faci asta? Miron a strâns-o și mai tare de mâini, iar fața lui a căpătat o expresie nebună. I-am spus soției totul, iar ea a fost de acord să-l ia pe Roma. Ecaterina a început să clatine din cap și să-și smulgă mâinile. Miron, ai înnebunit? Asta poate veni în mintea doar unei persoane anormale. Femeia s-a ridicat de pe bancă și a alergat spre ieșire. Nu mai suna! Miron a alergat după ea. Așteaptă, nebună de la țară! Îți voi plăti! Băiatul va avea o viață normală. Ea nu a răspuns la atacurile lui verbale. Ajungând la parcare, Ecaterina a sărit în mașina ei și a plecat brusc. A văzut cum Miron stătea confuz, cu capul plecat. Femeia nu a reușit să iasă din oraș când telefonul mobil a sunat. Era Miron. Ecaterina, nu m-ai înțeles. Nu ai inimă? Ea a aruncat telefonul. Miron, îmi pare foarte rău pentru tine și soția ta, dar nu pot accepta oferta ta. Dar de ce, Ecaterina? Îți voi plăti. Îți voi da atât de mulți bani încât îți poți cumpăra o casă, câteva apartamente și o grămadă de haine. Eu și soția mea îți recomandăm să iei un copil din orfelinat. Astfel, veți putea face un om fericit. Și nu mai suna. Din telefon au început să vină amenințări și blesteme la adresa ei, dar Ecaterina a închis telefonul. A scos cartela Seime și a aruncat-o pe fereastră. Când Ecaterina a ajuns acasă, a simțit imediat o ușurare incredibilă. Roma și Maria au ieșit pe verandă și, fluturând mâinile, au început să strige: mama a venit. Ce ne-ai adus? Numai în acel moment femeia și-a dat seama că a uitat să cumpere ceva pentru copii. Andrei Victorovici s-a uitat atent la soție. Ecaterina, pe fața ta este totul scris și văd că astăzi s-a întâmplat ceva, dar dacă nu vrei, nu trebuie să-mi spui. Ea a căzut pe pieptul soțului și a început să plângă. Andrei, un om normal nu poate crede așa ceva. Astăzi m-am întâlnit cu tatăl lui Roma, iar el, de fapt, mi-a propus să-mi vând fiul. Nu-mi vine să cred. Andrei Victorovici a mângâiat-o pe spate, încercând să o liniștească. Ecaterina, uită de asta. Consideră că ai avut un coșmar teribil. Roma este fiul meu și nu voi permite nimănui să-l rănească. După acea întâlnire semnificativă au trecut 6 luni. Familia Lazarev se pregătea pentru întâmpinarea anului nou, toți așteptau întoarcerea capului familiei. Andrei Victorovici a apărut cu o întârziere semnificativă, iar fața lui era mai sumbră decât o furtună. Ecaterina a alergat spre soț. Andrei, ce s-a întâmplat? Nu te îngrijora, Ecaterina. Eu sunt bine, dar pe șosea a avut loc un accident monstruos. Mașina a fost făcută țândări, șoferul și pasagera au murit. Se spune că un om de afaceri de succes cu soția sa s-au prăbușit. Numele era Litvinov. La menționarea numelui cunoscut, femeia a palidit, dar nu i-a spus soțului că tatăl lui Roman a murit. Ea s-a gândit doar că karma îi găsește întotdeauna pe cei care trebuie să plătească pentru faptele lor.